Catedrala Mitropolitană a fost din nou înconjurată de oameni nemulțumiți, după ce înalt preasfințitul Teofan, mitropolitul Moldovei și Bucovinei, a anunțat la sfârșitul liturghiei că nu se va putea da împărtășania pentru cei care au asistat la slujbă. Mulți dintre cei care se aflau dincolo de gardurile de protecție au început să se manifeste destul de violent. Jandarmii au intervenit pentru a calma spiritele și pentru a putea face posibilă continuarea slujbei în liniște. Aceștia au încercat să dialogueze cu mulțimea și nu au intervenit niciodată în forță. Cei care au protestat în fața catedralei, deși mulți dintre ei nu purtau nici măcar mască, nu au fost sancționați de către lege. Totuși, credincioșii au fost nemulțumiți de restricțiile impuse de autorități, care se extind inclusiv până în decursul zilei de joi.